Bun venit pe canalul Somn cu Istorie! În această noapte vom porni într-o călătorie liniștită prin unele dintre cele mai mari mistere ale lumii. Unele taine, umanitatea încearcă să le descifreze deja de sute, iar uneori și de mii de ani. Civilizații dispărute, oameni dispăruți fără urmă, artefacte antice a căror origine este imposibil de explicat nici măcar prin știința modernă. Semnale ciudate din cosmos, orașe abandonate și evenimente după care au rămas prea multe întrebări și aproape niciun răspuns. Vă salut, dragii mei prieteni, pe canalul oficial de Lecții pentru Somn, un spațiu unde visele devin cunoștințe, iar acel glas te ghidează prin noapte. Am adunat 75 de taine uimitoare ale lumii nedescifrate până acum. De la ruine antice și expediții pierdute, la misterele oceanului, semnale stranii, artefacte enigmatice, fenomene naturale inexplicabile și dispariții care încă dau bătăi de cap cercetătorilor. Și înainte de a începe, mulțumesc tuturor celor care susțin videoclipul în comentarii, trimit super mulțumiri și se abonează. Vă mulțumesc că apreciați munca mea. Acum, așezați-vă comod, stingeți lumina puternică și începem. Mecanismul din Antichitera. În anul 1901, scafandrii după bureți lucrau în apropierea unei mici insule grecești, Antichitera, și au descoperit accidental pe fundul mării o navă antică scufundată. Printre statui, amfore și bijuterii se afla o bucată ciudată de bronz acoperită de coroziune. Inițial, nu părea deosebit de importantă. Dar ulterior, cercetătorii au observat roți dințate complicate în interior. Când mecanismul a început să fie studiat mai atent, a devenit clar că în fața oamenilor de știință se afla nu doar un obiect antic, ci un dispozitiv de o complexitate incredibilă. În interior se aflau zeci de angrenaje, conectate atât de precis, parcă ar fi fost create nu acum 2000 de ani, ci într-o epocă mult mai avansată tehnologic. Ulterior, s-a aflat că mecanismul fusese creat aproximativ în secolul al II-lea înainte de Hristos. Putea calcula mișcarea Soarelui, Lunii și, probabil, a unor planete, prezice eclipse și arăta cicluri astronomice. În esență, era un analog antic al unui computer mecanic. Tocmai acest lucru i-a uimit cel mai mult pe istorici. Înainte de descoperirea mecanismului din Antichitera, se credea că dispozitive de o asemenea complexitate au apărut la umanitate cu mult mai târziu. Unele tehnologii folosite în interiorul său păreau să-și depășească timpul cu secole. S-a ridicat întrebarea: dacă meșterii antici știau să creeze mecanisme atât de complexe, câte cunoștințe s-au pierdut? Mecanismul în sine nu a ajuns la noi complet. A zăcut sub apă aproape 2000 de ani, s-a spart în fragmente și a fost grav afectat de timp. Multe piese au dispărut pentru totdeauna. Oamenii de știință au trebuit practic să iradieze bronzul cu raze X pentru a vedea angrenajele ascunse și a înțelege principiul de funcționare al dispozitivului. Dar chiar și astăzi rămân întrebări. Cine anume a creat mecanismul? A fost unic în felul său sau existau dispozitive similare și înainte? Și de ce o tehnologie de o asemenea complexitate a dispărut timp de aproape 1500 de ani? Manuscrisele Voynich. La începutul secolului al XX-lea, anticarul polonez Wilfrid Voynich a achiziționat o carte veche care cu timpul a devenit una dintre cele mai cunoscute enigme din istoria criptografiei. Manuscrisele arăta ca un manuscris medieval, pagini dense, desene îngrijite cu plante, scheme ale cerului înstelat, diagrame ciudate și sute de rânduri de text, scrise într-un alfabet necunoscut. Dar foarte repede a devenit clar că nimeni nu putea citi nicio propoziție. Ulterior, analiza cu radiocarbon a arătat că pergamentul fusese fabricat aproximativ în secolul al X-lea. Acest lucru însemna că cartea era cu adevărat veche, nu o mistificare modernă. În interior se aflau zeci de imagini cu plante, multe dintre ele necorespunzând niciunui gen cunoscut.
Au existat pagini cu cercuri astronomice, simboluri misterioase, mici figuri de femei goale într-un lichid verde și scheme complicate al căror sens rămâne încă neclar. Textul în sine arăta deosebit de neobișnuit. Era scris îngrijit și consecvent, ca și cum autorul ar fi stăpânit liber această limbă. Cuvintele se repetau cu o anumită regularitate. Structura semăna cu o limbă reală, iar analiza statistică arăta că nu era un set aleatoriu de simboluri. De un secol, manuscrisul a încercat să fie descifrat de criptografi, istorici, lingviști, specialiști în inteligență artificială și chiar analiști militari care au lucrat în timpul războaielor mondiale. Dar nimeni nu a reușit să explice convingător ce anume este scris în carte. Au apărut numeroase versiuni. Unii consideră că manuscrisul este scris într-o limbă uitată sau creată artificial. Alții presupun un cifru complex, un tratat alchimic sau o enciclopedie medicală. Există versiunea că cartea ar fi putut fi o mistificare intenționată, creată pentru a fi vândută unui colecționar bogat încă din Evul Mediu. Dar împotriva acestei idei vorbesc volumul imens de muncă, sute de pagini de text, structura repetitivă a limbii, ilustrațiile complexe și lipsa semnelor clare de un set de simboluri lipsit de sens. Interesant este și faptul că manuscrisul pare să reziste încercărilor de descifrare. De fiecare dată când cineva pretinde că a înțeles în sfârșit sensul lui, alți specialiști găsesc rapid contradicții și erori. În 100 de ani, nimeni nu a reușit să traducă măcar câteva pagini, astfel încât comunitatea științifică să fie de acord cu rezultatul. Astăzi, manuscrisul Voynich se păstrează în biblioteca Universității Yale și este disponibil pentru studiu cercetătorilor din întreaga lume. Paginile sale au fost de mult scanate la rezoluție înaltă, iar algoritmii moderni analizează textul cu ajutorul inteligenței artificiale. Dar chiar și în era supercomputatoarelor, cartea continuă să păstreze tăcerea. Cazul Tamam Shud. În dimineața zilei de 1 decembrie 1948, pe plaja Somerton din orașul australian Adelaide, a fost găsit corpul unui bărbat necunoscut. El zăcea lângă zidul promenadei, îmbrăcat îngrijit în costum, cu pantofi lustruiți și, la prima vedere, putea părea pur și simplu un om care adormise lângă mare. Pe corp nu au fost observate răni, urme de luptă sau semne evidente de violență. Dar foarte repede a devenit clar că poliția se confrunta cu o moarte neobișnuită și o poveste în care aproape fiecare detaliu părea ca și cum cineva ar fi eliminat intenționat tot ce ar fi putut duce la un răspuns. Bărbatul era bine îmbrăcat, dar nu avea asupra sa nici documente, nici portofel. Nu avea nici măcar pălărie, ceea ce pentru sfârșitul anilor 1940 părea neobișnuit. Etichetele de pe haine fusese rătăiate, ca și cum cineva ar fi dorit dinainte să priveze investigația de posibilitatea de a înțelege de unde cumpărase hainele și cine ar fi putut fi. În buzunare au fost găsite doar câteva obiecte simple, un bilet de tren, un bilet de autobuz, gumă de mestecat, chibrituri, țigări și un pieptene. Ulterior, la gar a fost descoperit un troller care probabil îi aparținea. Înăuntru se aflau haine, ață, instrumente de ras și alte lucruri personale, dar și acolo aproape tot ce ar fi putut indica proprietarul fusese îndepărtat. Cea mai ciudată descoperire a apărut mai târziu. Într-un buzunar mic, ascuns al pantalonilor săi, a fost găsit un petic de hârtie rulat cu două cuvinte: Tamam Shud. Aceste cuvinte au fost smulse dintr-o carte a lui Omar Khayyam și se traduc de obicei ca sfârșit sau terminat. După apelul public al poliției, s-a găsit și exemplarul cărții. În el s-a descoperit numărul de telefon al unei femei care locuia nu departe de plajă, precum și o secvență ciudată de litere asemănătoare unui cifru. Această înregistrare a fost încercată să fie descifrată de mulți, dar nu a apărut niciun răspuns convingător. Femeia, al cărei număr era scris în carte, a susținut că nu-l cunoaște pe decedat,
dar locuia la aproximativ 400 de metri de locul unde a fost găsit corpul. Potrivit unor cercetători, reacția ei la masca de gips a bărbatului necunoscut a părut prea puternică pentru o persoană care vede un străin pentru prima dată. Ulterior, în jurul acestei legături au apărut numeroase speculații: o poveste personală, o întâlnire întâmplătoare, spionaj, corespondență secretă sau pur și simplu o coincidență pe care investigația nu a putut-o explica corect. Cazul a devenit cunoscut mult dincolo de granițele Australiei. Amprentele digitale și descrierea bărbatului au fost trimise în alte țări. S-au adresat FBI-ului și Scotland Yard-ului, dar nimeni nu i-a putut numi numele. S-a vorbit despre un drog rar care nu a putut fi detectat la analize. S-a vorbit despre serviciile de informații, deoarece totul se întâmpla în anii post-belici, pe fondul începutului războiului rece. S-a vorbit despre sinucidere, despre o dispariție de personalitate bine pregătită și despre un om care venise la Adelaide nu întâmplător. După decenii, cercetătorii au declarat că cu ajutorul ADN-ului au reușit să stabilească numele posibil al omului din Somerton, Carl sau Charles Webb, inginer din Melbourne. Dar chiar dacă această versiune se va dovedi finală, ea nu încheie întreaga poveste. De ce s-a aflat exact pe acea plajă? De ce hainele lui erau curățate de marcaje de identificare? Cine a smuls cuvintele Tamam Shud din carte? Ce însemnau literele de pe pagina ei? Și dacă numele lui a fost în sfârșit găsit, înseamnă că misterul însuși a fost rezolvat? Sau pur și simplu am aflat cum se numea omul care a luat cu el mult mai mult decât numele său real? Catastrofa dirijabilului L-8. Pe 16 august 1942, dirijabilul militar L-8 al marinei SUA a plecat de la baza din California pentru o patrulare obișnuită a coastei. La bord se aflau doi membri experimentați ai echipajului, pilotul Ernest Cody și asistentul Charles Adams. Sarcina lor era clară: să observe marea, să caute posibile submarine și să transmită datele la bază. Războiul al doilea mondial era în desfășurare, așa că chiar și zboruri aparent liniștite făceau parte dintr-un sistem mare de apărare. Inițial, totul a decurs conform planului. Echipajul a intrat în legătură, a raportat o pată suspectă de petrol pe apă și a coborât pentru a inspecta zona. După aceasta, dirijabilul a mai fost văzut o vreme pe cer, dar comunicațiile radio cu el au încetat. Mai târziu, L-8 a început să plutească lent spre țărm. A zburat deasupra plajei, a lovit acoperișurile caselor, a avariat câteva fire și, în cele din urmă, a aterizat pe o stradă din orașul Daly City. Când oamenii s-au apropiat de dirijabil, se așteptau să vadă piloți răniți sau urme de accident, dar înăuntru nu era nimeni. Ușa era deschisă. Vestele de salvare dispăruseră. Radioul funcționa. Combustibilul rămăsese. Armele și documentele secrete se aflau la locul lor. Dirijabilul însuși era aproape intact și putea continua zborul. Totul părea ca și cum doi oameni pur și simplu dispăruseră în timpul patrulării. Căutările piloților nu au dat rezultate. Nu s-au găsit cadavre, epave sau urme de cădere în apă. Versiunea că au căzut din gondolă părea posibilă, dar nu explica toate detaliile. De ce au dispărut ambii simultan? De ce nu au dat semnal de alarmă? De ce dirijabilul a continuat să zboare aproape nevătămat? Și cum, într-o zi senină deasupra coastei, doi marinari militari antrenați ar fi putut dispărea fără urmă la bordul unei aeronave care apoi a aterizat liniștit printre case? Scrisorile misterioase din Circleville. În anul 1976, locuitorii orașului mic Circleville, în statul Ohio, au început să primească scrisori anonime ciudate. Erau scrise cu litere de tipar, fără semnătură, dar cu o cunoaștere terifiantă a vieții personale a altora. Autorul părea să observe oamenii din exterior, știa unde merg, cu cine se întâlnesc, ce ascunde vecin și chiar de familie.
Pentru un oraș mic, unde toată lumea se cunoștea deja, astfel de scrisori au devenit deosebit de tulburătoare. Păreau să intre în cutiile poștale, să vină acasă, la serviciu. Uneori conțineau amenințări, acuzații și detalii pe care un om străin nu trebuia să le știe. Cel mai des, scrisorile le primea șoferița autobuzului școlar, Mary Gillespie. Autorul necunoscut o acuza de relație cu directorul școlii și scria ca și cum ar urmări fiecare pas al ei. Ulterior, și alți locuitori ai orașului au început să primească scrisori. Cu timpul, au devenit atât de multe încât nu mai era vorba despre o singură familie sau o singură poveste personală, ci despre sute de oameni implicați într-o corespondență stranie. Unele scrisori veneau cu ștampile poștale din Columbus, Ohio, dar acest lucru nu a ajutat la stabilirea exactă a autorului. Unii considerau situația o glumă crudă, alții o răzbunare, alții o încercare de a distruge familii. Dar cu cât povestea continua mai mult, cu atât mai puțin semăna cu o simplă bârfă locală. Cel mai greu moment a venit când soțul lui Mary a murit într-un accident de mașină. Conform unor informații, cu puțin timp înainte, acesta primise un apel telefonic și crezuse că știe cine scrie scrisorile. A urcat în mașină, a luat o armă și curând a fost găsit mort. Oficial, moartea sa a fost recunoscută ca un accident, dar pentru mulți locuitori ai orașului, această coincidență a părut prea tulburătoare. Scrisorile nu numai că nu s-au oprit, dar au devenit parte dintr-o poveste deja mult mai sumbră, unde acuzațiile personale s-au împletit cu moartea reală. Peste câțiva ani, Mary a văzut de-a lungul drumului un nou semn cu o inscripție jignitoare la adresa ei. Când a încercat să-l îndepărteze, a descoperit o capcană. De cutie era atașat un pistol care ar fi trebuit să se declanșeze la deschidere. Dispozitivul nu a funcționat așa cum a intenționat necunoscutul, iar Mary a rămas în viață. După investigații, suspiciunea a căzut asupra rudelor primarului Paul Freshour. Acesta a fost acuzat nu doar de scrisori, ci și de tentativă de omor legată de acea capcană. În cele din urmă, a primit o condamnare lungă de până la 25 de ani de închisoare. Dar tocmai după acest lucru, povestea a devenit și mai încurcată. Scrisorile au continuat să vină cât timp Paul Freshour se afla în închisoare. Mai mult, mesajele apăreau chiar și atunci când, conform unor date, el nu ar fi trebuit să aibă acces liber la hârtie și pixuri. O scrisoare a primit chiar el. Acest lucru a generat două versiuni principale. Fie avea un complice în libertate, fie autorul real a rămas tot timpul necunoscut, iar omul condamnat ar fi putut fi doar o figură convenabilă într-o poveste prea complicată. Scrisorile anonime au continuat să vină mulți ani, aproape până la mijlocul anilor 1990. Paul Freshour și-a negat vina până la sfârșit și a murit la mulți ani după eliberare, fără să mărturisească. Circleville, între timp, a rămas un oraș în care simple plicuri poștale au devenit timp de mulți ani sursă de frică și suspiciune. Cine scrie aceste scrisori? Cum afla autorul atâtea detalii personale? Și ce este mai înfricoșător, să primești o astfel de scrisoare de la un străin? Sau să înțelegi că omul care ani de zile a urmărit viețile altora ar fi putut toată această vreme să locuiască chiar lângă tine? Pietrele sferice misterioase din Costa Rica. În anii 1930, în sudul Costa Ricăi, muncitorii curățau jungla pentru plantații de banane și au început să găsească în pământ sfere de piatră uriașe. Unele erau foarte mici, de mărimea unei mingi, altele ajungeau la peste 2 metri în diametru și cântăreau câteva tone. Cel mai uimitor lucru consta în forma lor. Multe sfere erau aproape perfect rotunde, parcă ar fi fost prelucrate mult și cu grijă, cu înțelegerea geometriei, a instrumentelor și a materialului. Ulterior, arheologii au stabilit că aceste sfere de piatră sunt legate de vechea cultură dichis, care a existat cu mult înainte de sosirea europenilor. Dar scopul exact al sferelor nu a devenit niciodată clar. Le-au găsit în grupuri, uneori aranjate în linii sau scheme speciale,
Unii cercetători consideră că ar fi putut desemna statutul, puterea sau granițele așezărilor. Alții presupun că sferele erau folosite în ritualuri, erau legate de corpurile cerești, calendar sau viziunile antice ale oamenilor despre ordinea lumii. Dificultatea constă în faptul că multe sfere au fost mutate din locurile lor inițiale. Au fost duse în muzee, puse la case, decorate grădini și clădiri guvernamentale. Datorită acestui fapt, arheologii au pierdut cel mai important context. Unde anume zăceau? Cum erau orientate? Ce se afla în apropiere? Iar fără aceasta, înțelegerea sensului lor este aproape imposibilă. Ploaia din Aquilon. În august 1994, locuitorii orășelului mic Aquilon, în statul Washington, s-au confruntat cu un fenomen care încă sună aproape neverosimil. În timpul ploii, din cer nu cădea apă obișnuită, ci o masă ciudată, transparentă, asemănătoare unui jeleu. Acoperiase iarba, drumurile, acoperișurile caselor și mașinile, lăsând în urmă picături lipicioase, gelatinoase, asemănătoare unor mici bucăți de jeleu incolor. Inițial, oamenii au crezut că ar putea fi poluare, polen, urme de emisii industriale sau ceva adus de vânt. Dar curând, unii locuitori au început să se plângă de stare de rău, slăbiciune, greață, simptome asemănătoare gripei. Potrivit martorilor oculari, și unele animale de companie au început să aibă probleme de sănătate. După aceasta, mostre din substanța ciudată au fost trimise spre analiză. Rezultatele doar au amplificat întrebările. În mostre s-au găsit celule asemănătoare materialului biologic. În diverse relatări ale acestei istorii s-au menționat chiar și leucocite umane, deși o explicație științifică finală și universal acceptată nu a apărut. Au apărut versiuni despre meduze ridicate în aer de avioane militare, despre emisii de la exerciții desfășurate, despre poluare biologică, despre un amestec atmosferic neobișnuit. Dar nicio versiune nu a fost dovedită. Cel mai ciudat este că ploaia gelatinoasă, conform relatărilor locuitorilor, nu a căzut o singură dată, ci s-a repetat de mai multe ori într-o perioadă scurtă, parcă cerul ar fi readus pe pământ în mod repetat o substanță căreia nimeni nu i-a putut da o explicație simplă. Ploaia din Aquilon rămâne un mister tocmai pentru că nu a avut loc undeva în antichitate sau într-o legendă, ci într-un oraș modern mic, printre case obișnuite, mașini, oameni și animale. Ce a fost? Un fenomen natural rar? O eroare de observație? Poluare? O urmă militară? Sau ceva ce pur și simplu nu a fost studiat până la capăt? Și de ce uneori, chiar și cea mai obișnuită ploaie poate deveni un eveniment după care omul privește cerul altfel? Dispariția lui Lars Mittank. Vara anului 2014, un german de 28 de ani, Lars Mittank, își petrecea vacanța cu prietenii în Bulgaria la un resort de lângă Varna. Călătoria a început ca o vacanță obișnuită: mare, hotel, plimbări, întoarcere acasă conform programului. Dar, cu puțin timp înainte de zbor, Lars a fost implicat într-o bătaie, după care i s-a diagnosticat o leziune la ureche. Medicul i-a recomandat să nu se urce în avion până nu va fi clar că zborul nu va agrava starea. Prietenii au plecat acasă fără el, iar Lars a rămas în Bulgaria încă câteva zile. Tocmai după acest moment, comportamentul său s-a schimbat brusc. S-a cazat într-un hotel de lângă aeroport, dar aproape nu dormea și părea speriat. A sunat-o pe mama sa și i-a spus că este urmărit, că sunt prin preajmă niște oameni cărora nu trebuie să li se acorde încredere, că trebuie să se ascundă. Într-un moment dat, chiar i-a cerut mamei sale să-i blocheze cardul bancar. Totul părea ca și cum ar fi fost convins că în jurul său se întâmplă ceva periculos, deși nimeni nu a văzut confirmări obiective. În dimineața zilei de 8 iulie, Lars a ajuns la aeroportul din Varna pentru a trece un control medical înainte de zbor. Camerele de supraveghere au înregistrat cum a intrat liniștit în clădire, s-a îndreptat spre medic și a stat o perioadă în cabinet. Apoi,
se întâmplă ceea ce și astăzi provoacă cele mai multe întrebări. Lars țâșnește brusc din cabinet, lăsând acolo lucrurile, telefonul și bagajul. Aleargă prin terminal, iese afară, traversează parcarea, sare peste gard și fuge spre un câmp din spatele aeroportului. Nimeni nu l-a mai văzut. Căutările au început aproape imediat. Au fost verificate împrejurimile aeroportului, drumurile, fâșiile forestiere, clădirile abandonate, spitalele, camerele de supraveghere și mărturiile martorilor oculari. Mama sa a continuat să-și caute fiul, a publicat apeluri, a angajat detectivi particulari, a încercat să refacă fiecare oră din ultimele sale zile. Dar urma se întrerupea exact acolo, la gardul aeroportului din Varna, unde tânărul care trebuia să se întoarcă acasă a abandonat totul și a fugit în necunoscut. Au apărut multe versiuni. Posibil, Lars a dezvoltat o stare de anxietate acută după traumatism, stres și singurătate într-o țară străină. Posibil medicamentele l-au influențat. Posibil chiar s-a temut de ceva sau s-a confruntat cu oamenii despre care încerca să o avertizeze pe mama sa. Dar nicio versiune nu explică totul până la capăt. De ce a lăsat lucrurile? Unde se îndrepta? Cum a reușit să dispară atât de repede? Și de ce, de-a lungul atâtor ani, nu a apărut nicio urmă sigură? Dispariția expediției Franklin în 1845. Expediția britanică condusă de Sir John Franklin a plecat în Arctica pentru a găsi pasajul de nord-vest, o rută maritimă între Atlantic și Pacific prin nordul Canadei. Pentru Imperiul Britanic, aceasta nu era doar o descoperire geografică, ci o chestiune de o importanță enormă. Un astfel de traseu ar fi putut schimba comerțul și influența maritimă a țării. Expediția era considerată una dintre cele mai bine pregătite ale vremii sale. Două nave, HMS Erebus și HMS Terror, au fost ranforsate pentru a naviga în gheață, aprovizionate cu rezerve de hrană pentru câțiva ani și dotate cu tehnologii noi, inclusiv motoare cu abur pentru secțiunile dificile ale rutei. La bord se aflau 129 de persoane. În vara anului 1845, expediția a fost văzută ultima dată de către europeni balenieri în largul coastelor Groenlandei. După aceea, navele au dispărut în ghețurile arctice. Inițial, în Marea Britanie se spera că Franklin este doar reținut din cauza condițiilor grele. Însă, anii au trecut și a devenit clar că expediția nu se mai întoarce. Au început căutări la scară largă în Arctica. Noi nave care au condus noile nave au explorat insule, coaste și strâmtori înghețate. Treptat, echipele de căutare au început să găsească urme ale expediției dispărute, tabere goale, conserve, oase de animale, resturi de haine și fragmente de rămășițe umane. Cea mai importantă descoperire a fost o notă lăsată de ofițerii expediției pe insula King William. Din aceasta s-a aflat că navele au rămas prinse în gheață aproape 2 ani. John Franklin a murit în vara anului 1847. Până atunci, 24 de oameni muriseră deja. Membrii rămași ai echipajului au decis să părăsească navele și să meargă pe jos spre sud prin deșertul arctic, dar, mai departe, povestea a devenit și mai grea. Mai târziu, exploratorii și inuiții locali povesteau despre oameni extrem de epuizați care trăiau bărci și lucruri grele pe gheață, ca și cum nu puteau renunța la viața marină obișnuită, chiar și în condiții în care fiecare kilogram era important. Pe unele oase găsite au fost descoperite urme de tăieturi, ceea ce a generat discuții despre canibalism printre supraviețuitori. Mult timp, în Marea Britanie, astfel de versiuni erau negate, deoarece însăși ideea că o expediție britanică de elită ar fi putut ajunge în astfel de condiții părea imposibilă. Mai târziu, au apărut și alte versiuni ale cauzelor catastrofei. Oamenii de știință vorbeau despre otrăvire cu plumb din cauza conservelor prost etanșate, despre scorbut, foamete, condițiile arctice grele și erorile de conducere.
dar multe detalii au rămas necunoscute, deoarece ambele nave nu au putut fi găsite mult timp. Abia în secolul 21, cercetătorii canadieni au reușit să descopere mai întâi HMS Erebus, iar apoi HMS Terror, pe fundul apelor arctice. Navele s-au păstrat uimitor de bine datorită frigului și întunericului de sub apă. Această descoperire a redat interesul pentru povestea lui Franklin, deoarece în interiorul navelor ar putea fi jurnale, obiecte personale și însemnări capabile să spună ce s-a întâmplat în ultimele luni ale expediției. Dar chiar și astăzi, povestea lui Franklin este percepută nu doar ca o catastrofă arctică. Este o poveste despre cât de vast și necunoscut încă era lumea în secolul al XIX-lea. Oamenii plecau în pustietatea înghețată, aproape fără posibilitatea de a comunica, sperând la hărți, disciplină și rezistență. Camera de Chihlimbar. Mii de oameni trec prin camera de Chihlimbar din Palatul Ecaterina și văd în fața lor un hol strălucitor de lumină caldă, aurie. Panouri de Chihlimbar, oglinzi, sculpturi, aurire, sclipirea blândă a pereților, totul pare real, vechi, care a supraviețuit secolelor. Dar această frumusețe are un secret important. În fața noastră nu este originalul din secolul al XV-lea, ci o cameră restaurată. Camera de Chihlimbar autentică a dispărut în timpul celui de-al doilea război mondial, iar soarta ei rămâne necunoscută până astăzi. Camera de Chihlimbar a fost creată la începutul secolului al XV-lea pentru regele Prusac, iar mai târziu a fost dăruită lui Petru I. Apoi a fost instalată în Palatul Ecaterina, unde a devenit unul dintre cele mai neobișnuite holuri din Europa. Unicitatea sa nu consta doar în prețul Chihlimbarului, era o operă de artă aproape imposibilă. Nu o pictură, nu o mobilă, nu bijuterii, ci un întreg hol compus din rășină fragilă, antică. Chihlimbarul este greu de tăiat, greu de potrivit, el se teme de timp, de schimbările de temperatură și nu iartă greșelile. Dar meșterii au creat din el pereți, ornamente, mozaicuri și reliefuri, ca și cum nu ar fi lucrat cu un material casant, ci cu lumină aurie caldă. În timpul războiului, Palatul Ecaterina s-a aflat pe teritoriu ocupat. Camera de Chihlimbar originală nu a apucat să fie scoasă. Panourile erau fragile, complexe, iar timpul aproape nu mai rămânea. Trupele germane au demontat-o și au trimis-o la Königsberg, actualul Kaliningrad. Acolo a fost expusă pentru o vreme în castel, iar apoi urmele s-au pierdut. Königsberg a fost bombardat, orașul a ars, castelul a fost distrus, iar după război camera de Chihlimbar nu a mai fost găsită. Unii consideră că a ars în ultimele luni ale războiului, alții că a fost ambalată din timp în lăzi și ascunsă. Au căutat-o în subterane, mine, buncăre, depozite vechi, dar nu a mai apărut întreagă. Astăzi vedem camera de Chihlimbar recreată, o lucrare uimitoare a restauratorilor care i-au redat lumii aspectul. Dar camera autentică, cea prin care au trecut împărați, război și dispariție, rămâne încă pierdută. A ars în ultimele luni ale războiului? A fost dusă într-un loc secret? A fost demontată bucată cu bucată? Sau undeva încă există o ladă din spatele unui zid, într-o mină, în subteran, în interiorul căreia se află un fragment din acel Chihlimbar strălucitor? Dispariția zborului MH370. În noaptea de 8 martie 2014, un avion Boeing 777 al companiei Malaysia Airlines efectua zborul MH370 de la Kuala Lumpur la Beijing. La bord se aflau 239 de persoane, pasageri și membri ai echipajului. Zborul a început absolut normal. Avionul a prins altitudine, a intrat pe rută și a menținut legătura cu controlorii de trafic. Ultimele cuvinte din cabină au sunat liniștit. Noapte bună, Malaysian 370. După aceea, avionul ar fi trebuit să treacă din zona controlorilor malaezieni la cei vietnamezi. Dar tocmai în acel moment, zborul a dispărut de pe radarele civile.
Primele minute încă nu părea ca o problemă. Uneori, legătura poate fi întreruptă la tranziția între zone de control, dar MH370 nu a intrat în legătură cu Vietnamul, nu a răspuns la solicitările controlorilor și nu a transmis semnal de urgență. Mai târziu, s-a aflat că transponderul avionului, dispozitivul care comunică radarelor numărul zborului, altitudinea și poziția, a încetat să mai transmită date. Acest lucru s-a întâmplat într-un moment foarte precis, între două zone de responsabilitate, când un controlor deja și-a luat rămas bun de la echipaj, iar celălalt încă nu a stabilit cu el o legătură normală. Mai departe, povestea a devenit și mai ciudată. Radarele militare au arătat că după dispariția de pe sistemele civile, avionul nu s-a prăbușit imediat. A schimbat cursul, s-a întors, a traversat Malaysia în direcția opusă, a trecut aproape de insula Penang, apoi s-a îndreptat spre strâmtoarea Malacca și mai departe spre Oceanul Indian. Adică, avionul a zburat încă mult timp, dar deja parcă în afara vieții normale de aviație, fără convorbiri radio, fără o rută clară, fără mesaje de la pasageri și fără încercări ale echipajului de a explica ce se întâmplă. Avionul a continuat să rămână în aer câteva ore. Deși legătura normală a fost pierdută, sistemul prin satelit Inmarsat încă primea de la el semnale tehnice automate, scurte, strângeri de mână electronice. După acestea, s-a putut determina că MH370 se mișca de-a lungul uneia dintre posibilele arce, iar apoi, cel mai probabil, a plecat departe spre sudul Oceanului Indian. Acest loc se afla atât de departe de rutele obișnuite și de țărmuri, încât căutările s-au transformat imediat într-o sarcină de scară aproape imposibilă. Detaliile ciudate continuau să apară. Telefoanele unor pasageri, așa cum raportau rudele, încă mai păreau să dea semne de viață la încercarea de a suna. Deși acest lucru nu dovedea că oamenii erau în viață, astfel de semnale puteau fi o particularitate a funcționării rețelei. În manifestul de marfă erau menționate baterii litiu-ion, ceea ce a generat versiunea unui incendiu la bord, dar aceasta nu explica virajul complex și zborul prelungit. S-a discutat și posibilitatea unei depresurizări, în urma căreia oamenii ar fi putut pierde cunoștința, iar avionul ar fi continuat să zboare pe autopilot. Dar atunci rămâne întrebarea: cine și de ce a schimbat ruta înainte de aceasta? Căutările au devenit cele mai mari din istoria aviației. La ele au participat 10 de țări, nave, avioane, sateliți și aparate subacvatice. Au fost explorate zone uriașe ale fundului oceanic, unde adâncimea ajunge la kilometri, iar relieful seamănă cu un lanț muntos sub apă. După ani de zile, fragmente, recunoscute sau probabil legate de MH370, au fost găsite pe coastele insulelor din Oceanul Indian și lângă coasta de est a Africii. Aceste descoperiri au confirmat că avionul, cel mai probabil, s-a prăbușit în ocean, dar nu au indicat locul principal al catastrofei. Căutările au fost reluate și mai târziu. În anul 2025, Malaysia a aprobat o nouă căutare cu compania Ocean Infinity în partea de sud a Oceanului Indian. Schema era: nicio descoperire, nicio plată. Iar la începutul anului 2026, compania a anunțat că etapa curentă s-a încheiat fără descoperirea avionului. Aceasta înseamnă că, chiar și după 12 ani, principalele fragmente ale MH370 încă nu au fost găsite. În lumea modernă, printre radare, sateliți, controlori de trafic, sisteme digitale și control internațional, un avion de pasageri uriaș a reușit să dispară aproape complet. Ce s-a întâmplat după ultima frază liniștită din cabină? De ce zborul și-a schimbat cursul tocmai în momentul tranziției între zonele de comunicație? A fost cineva la manșă până la sfârșit? Sau avionul a zburat deja ca un înveliș gol, ducând oamenii în cea mai pustie zonă a oceanului? Paznicii farului de pe insulele Flennan.
În decembrie anul 1900, o navă de aprovizionare s-a apropiat de mica insulă Alien Moor, în largul coastei de vest a Scoției. Pe insulă se afla un far pe care îl supravegheau 3 paznici: James Ducat, Thomas Marshall și Donald MacArthur. Munca lor era simplă, doar la prima vedere. Trebuia să mențină lumina farului, să țină un jurnal, să supravegheze echipamentul și să trăiască săptămâni întregi în izolare aproape completă, printre vânt, valuri și versanți stâncoși, unde nu exista nici sat, nici port, nici locuitori permanenți. Când oamenii de pe navă au debarcat pe insulă, nimeni nu i-a întâmpinat. Pe far nu erau semne de viață normală. Înăuntru, totul părea ordonat, dar ciudat de gol. O parte dintre lucruri erau la locul lor. Ceasurile s-au oprit. Unul dintre scaune era răsturnat. Hainele de ploaie pe care paznicii le îmbrăcau de obicei când ieșeau afară pe vreme rea, nu erau toate la locul lor. Aceasta însemna că cineva, posibil, a ieșit din far în condiții nefavorabile, iar cineva putea părăsi încăperea fără o protecție completă împotriva vântului și ploii. În jurnalul farului s-au găsit însemnări despre o furtună puternică. Paznicii scriau despre vreme grea, despre valuri care loveau insula și despre tensiunea care se simțea în acele zile. Dar mai târziu a apărut o ciudățenie. În rapoartele oficiale meteorologice din apropiere, nu a fost înregistrată o furtună atât de distructivă tocmai în acea perioadă. Acest lucru a generat dispute despre ce anume au văzut și au experimentat paznicii înainte de dispariție. Cea mai plauzibilă este versiunea conform căreia bărbații au ieșit pe platforma de vest, unde se afla echipamentul, și au fost luați de un val mare și brusc. Insula Alien Moor este înconjurată de stânci abrupte, iar oceanul acolo poate crește neașteptat de înalt. Dacă un paznic a fost în pericol, ceilalți 2 ar fi putut să-i sară în ajutor și să fie și ei luați de apă. În favoarea acestei versiuni, vorbesc avariile pe partea de coastă a insulei și urmele că o parte din echipament a suferit într-adevăr de pe urma valurilor. Dar un răspuns definitiv nu a apărut. Cadavrele paznicilor nu au fost găsite. Nimeni nu a văzut momentul dispariției. Nimeni nu a apucat să lase o ultimă însemnare care să explice de ce toți 3 au părăsit farul aproape simultan. De aceea, în jurul poveștii au apărut versiuni mai sumbre: conflict între paznici, atacul unor persoane necunoscute, o criză nervoasă cauzată de izolare, chiar discuții despre atmosfera stranie a insulei în sine. Documentele și faptele nu susțin aceste versiuni, dar farul gol, scaunul răsturnat și oamenii dispăruți au făcut această poveste deosebit de tenace. În această enigmă, cel mai mult uimește nu misterul, ci însăși vulnerabilitatea omului în fața mării. 3 paznici experimentați nu se aflau într-o expediție îndepărtată și nici pe un continent necunoscut, ci la locul de muncă, într-un turn de piatră construit tocmai pentru siguranța navelor. Și totuși, într-un moment dat, au ieșit afară și nu s-au mai întors. Ce i-a determinat să părăsească farul cu toții? De ce nimeni nu a rămas înăuntru? A fost o simplă undă marină a coincidențelor și a vremii rele? Sau, în ultimele minute pe insulă, s-a întâmplat ceva despre ce nu vom ști niciodată? Maria Celeste. În decembrie anul 1872, nava britanică Mary Celeste a plecat din New York și s-a îndreptat spre Italia. La bord se aflau capitanul Benjamin Briggs, soția sa, fiica lor mică și un echipaj de 7 oameni. Nava transporta o încărcătură de alcool și arăta perfect în stare de funcționare înainte de plecare. Nimic nu indica faptul că acest zbor va intra în istorie ca una dintre cele mai faimoase mistere maritime. După câteva săptămâni, o altă navă, Dei Grația, a observat Mary Celeste care plutea în derivă în Oceanul Atlantic în apropiere de insulele Azore.
Nava se mișca ciudat. Velele erau parțial ridicate. Cursul părea nesigur, dar nava nu transmitea semnal de urgență. Când marinarii au urcat la bord, au descoperit ceva și mai ciudat. Nava era goală. Oamenii de la bord nu erau deloc. În același timp, Mary Celeste nu arăta ca o navă după un naufragiu. Coca rămânea aproape neatinsă. Încărcătura era la locul ei. În cabine se aflau obiectele personale ale echipajului. Pe masă erau obiecte din viața de zi cu zi, ca și cum oamenii ar fi părăsit nava chiar recent. Lipsea doar o barcă de salvare. Ultima înregistrare din jurnalul de bord a fost făcută cu câteva zile înainte de descoperirea navei și nu conținea semne de panică. Nu s-au găsit urme de luptă. Nu exista sânge, avarii grave sau semne de atac pirațesc. Tocmai acest lucru a făcut povestea atât de neobișnuită. Se crea impresia că echipajul a părăsit voluntar o navă funcțională în mijlocul oceanului. Mai târziu au apărut multe versiuni. Posibil capitanul a decis să părăsească nava temporar din cauza temerilor de explozie. Încărcătura de alcool putea emite vapori, iar într-unul dintre cala se aflau într-adevăr urme de o mică bubuitură sau presiune. Posibil, echipajul a văzut ceva ce i-a făcut să coboare urgent în barca de salvare, sperând să se întoarcă. Dar dacă așa stau lucrurile, atunci de ce nu au reușit să se întoarcă la nava aproape întreagă? De ce capitanul a părăsit nava împreună cu familia sa? Și cum s-a întâmplat ca Mary Celeste să continue să plutească liniștit pe ocean, fără un singur om la bord? Povestea a fost rapid acoperită de legende. Se vorbea despre monștri marini, valuri gigantice, pirați, revolte și chiar forțe supranaturale. Dar adevărata enigmă este posibil mult mai puternică decât orice misticism. Cazul Soders. În noaptea de Crăciun, anul 1945, într-un mic oraș din Fayetteville, statul Virginia de Vest, a ars casa familiei Soders. Înăuntru se aflau George și Jenny Soders și 9 copii ai lor. Părinții și 4 copii au reușit să iasă afară, dar 5 dintre cei mai mici, așa cum se credea inițial, au rămas în casa în flăcări. Când focul a fost stins, a apărut prima neconcordanță stranie. Printre dărâmături nu s-au găsit corpuri, nu s-au găsit oase care ar fi trebuit să se păstreze după un astfel de incendiu. Casa a ars repede, dar nu atât de mult încât să distrugă complet rămășițele umane. Familia nu putea înțelege de ce de la cei 5 copii nu au rămas aproape deloc urme. Apoi au început să-și amintească alte detalii. Seara, înainte de incendiu, în casă a sunat telefonul, iar Jenny a auzit o voce feminină necunoscută. Mai târziu, cineva a observat că linia telefonică a fost tăiată. Scara, care stătea de obicei lângă casă și putea ajuta la accesarea etajului 2, nu era la locul ei. Mașinile familiei cu care puteau fi duși copiii sau chemat ajutorul, din motive necunoscute, nu au pornit. Iar pompierii au sosit doar după câteva ore, deși orașul era mic. Soders erau din ce în ce mai convinși că copiii nu au murit în foc, ci au dispărut mai devreme sau au fost răpiți. Mai târziu, au apărut mesaje de la oameni care parcă ar fi văzut copii asemănători într-o mașină, la un hotel, în alte orașe. Cel mai puternic detaliu a fost o fotografie obținută de Jenny Soders mulți ani mai târziu. Pe ea se afla un bărbat tânăr, asemănător unuia dintre fiii dispăruți, iar pe verso era o inscripție ciudată cu numele Luis. Familia a căutat copiii timp de decenii. Au instalat panouri publicitare, au apelat la detectivi privați, au verificat orice informație și, până la sfârșitul vieții, nu au acceptat versiunea oficială a morții. De ce nu s-au găsit rămășițe în casă? Cine a tăiat linia telefonică? De ce a dispărut scara? Și, dacă copiii totuși au supraviețuit, de ce niciunul dintre ei nu s-a întors vreodată acasă? Discul de la Phaistos.
În anul 1908, în Creta, în vechiul complex palatial Phaistos, arheologii au găsit un mic disc de lut. La prima vedere ar fi putut părea doar o tăbliță veche, dar curând a devenit clar că în fața cercetătorilor se află unul dintre cele mai enigmatice monumente scrise ale lumii antice. Discul era acoperit cu simboluri aranjate în spirală, figuri umane, păsări, pești, plante, arme, scuturi, semne asemănătoare cu obiecte casnice. În total pe el erau 10 de simboluri diferite apăsate cu grijă în lutul moale înainte de ardere. Cel mai neobișnuit la discul de la Phaistos este modul său de creare. Simbolurile nu au fost tăiate manual unul câte unul ca pe multe inscripții vechi. Ele parcă au fost ștampilate cu ștampile speciale. Acest lucru face discul să fie un exemplu foarte timpuriu de imprimare, creat cu mii de ani înainte de tehnologiile tipografice obișnuite. Dar cine anume a făcut aceste ștampile? Pentru ce a fost necesar discul și de ce obiecte similare aproape nu se întâlnesc nicăieri altundeva este necunoscut. Oamenii de știință au încercat să citească inscripția de 10 de ori. Unii au considerat că este o rugăciune, alții un imn, un calendar, un text magic, o listă de războinici, un decret regal sau o instrucțiune pentru un ritual. Problema este că textul este prea puțin, iar limba este necunoscută. Fără un al doilea monument similar, fără o inscripție paralelă într-o limbă inteligibilă și fără context, decriptarea discului este aproape imposibilă. Există chiar și versiunea că discul de la Phaistos ar putea fi o falsificare de la începutul secolului 20, dar majoritatea cercetătorilor îl tratează totuși ca pe un artefact antic autentic. A fost găsit într-un strat asociat cu civilizația minoică, una dintre cele mai neobișnuite culturi ale epocii bronzului. Această civilizație a construit palate, a creat frește luminoase, a comerțat pe mare și a lăsat în urmă scrieri care până astăzi sunt studiate și decriptate. Discul de la Phaistos pare deosebit de enigmatic tocmai pentru că parcă ne vorbește într-o limbă de la care s-a păstrat doar o singură frază scurtă. Vedem semne, le putem număra, compara, studia forma fiecărui simbol, dar nu putem înțelege ce a vrut să spună omul care cândva a ținut acest disc în mâini. Liniile Nazca. În deșertul Nazca, în sudul Peru, printre pământ uscat și platou stâncos, se află desene uriașe pe care este aproape imposibil să le vezi în întregime de pe pământ. De la înălțime, ele se transformă în figuri gigantice, o pasăre, o maimuță, un păianjen, o balenă, un colibri, spirale, triunghiuri și linii drepte lungi care se întind prin deșert pe sute de metri. Oamenii antici le-au creat îndepărtând pietrele întunecate de la suprafață și expunând solul mai deschis de dedesubt. Datorită climei uscate, aceste urme s-au păstrat de-a lungul multor secole. Cel mai uimitor la liniile Nazca este scara și precizia lor. Unele figuri sunt atât de mari încât o persoană care stă lângă ele vede doar o porțiune separată a liniei și nu poate înțelege desenul general. De aceea, mult timp a apărut întrebarea cum au planificat maestrii antici astfel de imagini fără posibilitatea de a se ridica înalt deasupra pământului. Unii cercetători consideră că au folosit scheme simple, frânghii, țăruși și o înțelegere profundă a proporțiilor. Alții au încercat să lege liniile de astronomie, de căi ritualice, de apă, de calendar sau de rugăciuni către zei, care trebuiau să vadă aceste semne din cer. Versiunile au fost multe. Liniile puteau fi parte a ceremoniilor religioase, drumuri pentru procesiuni, simboluri ale fertilității sau rugăciuni pentru ploaie într-unul dintre cele mai uscate locuri de pe planetă. Unele linii drepte par să indice spre munți și surse de apă, ceea ce face această versiune deosebit de interesantă. Dar o explicație unică nu există. Prea diferite forme, prea mare scară și prea puține dovezi scrise au rămas de la oamenii care le-au creat. Copiii verzi din Woolpit.
În cronicile engleze din secolul al X-lea există o poveste despre doi copii neobișnuiți găsiți lângă satul Woolpit în comitatul Suffolk. Potrivit relatărilor, era un băiat și o fată cu pielea de o nuanță verzuie ciudată. Vorbeau o limbă necunoscută, erau îmbrăcați în haine neobișnuite și, inițial, refuzau să mănânce alimente obișnuite. Singurul lucru pe care l-au acceptat au fost fasole verde pe care o mâncau ca și cum ar fi fost mâncarea lor obișnuită. Băiatul s-a îmbolnăvit curând și a murit, iar fata s-a obișnuit treptat cu noua viață. Cu timpul, pielea ei a pierdut nuanța verzuie. A învățat să vorbească engleză și, conform legendei, a povestit că ea și fratele ei au venit dintr-un loc unde nu a strălucit niciodată soarele puternic, iar totul în jur era sumbru și verde. Se pare că ei păzeau o turmă, au auzit un clopot, au intrat într-o peșteră sau un pasaj și au apărut lângă Woolpit. Istoricii au încercat să explice această istorie prin cauze mai pământești. Posibil, copiii erau străini sau fugari care vorbeau limba flamandă, pe care localnicii nu au înțeles-o. Nuanța verzuie a pielii ar fi putut fi rezultatul unei boli, al malnutriției sau al anemiei. Dar chiar și cu astfel de explicații, rămâne ciudat cum anume această poveste s-a fixat în cronicile și de ce detaliile sale sună atât de neobișnuit pentru o mărturie medievală. Cine au fost acești copii de fapt? Copii orfani pierduți, veniți dintr-o comunitate vecină, victime ale foametei și bolilor pe care memoria populară i-a transformat în ființe dintr-o altă lume. Sau aceasta este una dintre acele povești vechi în care un eveniment real a trecut atât de mult timp prin frică, zvonuri și imaginația oamenilor, încât a ajuns să semene cu o poveste liniștită, ajunsă accidental în cronica istorică. Dispariția navei Cyclops. În luna februarie anul 1918, nava cargo americană USS Cyclops a plecat din Rio de Janeiro și s-a îndreptat spre Baltimore. La bord se aflau peste 300 de persoane, iar în cala navei un mare transport de minereu de mangan necesar industriei de război. Se desfășura primul război mondial, Atlanticul era un spațiu tensionat. Navele se temeau de submarinele germane de vremea rea, de supraîncărcare și de orice defecțiuni imprevizibile în oceanul deschis. Pe parcurs, Cyclops a făcut o oprire în Barbados. Acolo, nava a fost văzută ultima dată. După plecarea în larg, urma să ajungă în Baltimore pe 13 martie, dar nu a apărut niciodată. Nu a existat niciun semnal de primejdie, nu au fost găsite resturi, bărci de salvare, corpuri, urme de explozie sau de atac. O navă imensă cu o lungime de peste 160 de metri a dispărut împreună cu echipajul și pasagerii de parcă oceanul s-ar fi închis pur și simplu deasupra ei, fără niciun comunicat. După dispariție s-au analizat diferite versiuni, s-a vorbit despre un atac german, dar Germania a negat implicarea și nu s-au găsit confirmări pentru această versiune. S-a presupus că nava a fost supraîncărcată cu minereu și ar fi putut să-și piardă stabilitatea pe vreme rea. S-au discutat probleme tehnice, erori de pilotaj, defecțiuni interne și chiar posibile sabotaje. Mai târziu, această poveste a început să fie legată de triunghiul Bermudelor, deoarece ruta trecea prin zona în jurul căreia, în timp, au apărut numeroase legende. În istoria marinei americane, această dispariție a devenit una dintre cele mai mari pierderi de natură necombativă. De ce Cyclops nu a transmis un semnal de primejdie? Ce s-a întâmplat atât de repede încât nimeni nu a apucat să anunțe catastrofa? Și cum a putut o navă imensă să dispară în ocean fără a lăsa în urmă aproape nimic, în afară de un nume pe o listă de dispăruți? Zgomotul din Taos. În orășelul Taos, statul New Mexico, de mulți ani oamenii povestesc despre un sunet jos, surd, care parcă ar veni de undeva din depărtare. Îl descriu diferit, ca funcționarea unui motor greu, un diesel îndepărtat, o vibrație sub pământ sau un zumzet constant care se aude în special noaptea când devine liniște în jur.
Cel mai ciudat la acest fenomen este că nu îl aude toată lumea. Unii locuitori spun că zgomotul îi împiedică să doarmă, le provoacă iritații, dureri de cap și un sentiment de tensiune interioară. Alții care locuiesc în apropiere nu aud absolut nimic. Oamenii de știință și inginerii au încercat să găsească sursa. Au verificat obiective industriale, linii de înaltă tensiune, comunicații subterane, activitate seismică, baze militare și chiar particularitățile percepției auditive. Dar un răspuns clar nu a fost găsit. Zgomotul din Taos nu a putut fi înregistrat fiabil astfel încât toată lumea să fie de acord. Iată-l, sunetul în cauză. Pentru unii, rămâne un fenomen fizic real. Pentru alții, o particularitate a auzului uman când creierul începe să perceapă zgomotele interne ale corpului sau frecvențele joase ale mediului înconjurător ca un sunet extern. Și totuși, misterul persistă. De ce unii oameni aud acest zgomot ani de zile, iar alții nu îl observă nici măcar în aceeași cameră? Dispariția coloniei Roanoke. La sfârșitul secolului al X-lea, Anglia încerca să se stabilească pe coasta Americii de Nord. Una dintre primele încercări a fost colonia Roanoke, fondată în anul 1587 pe o insulă din largul actualei Caroline de Nord. La noua așezare au sosit peste 100 de persoane, bărbați, femei și copii. Printre ei se afla și nepoata guvernatorului John White, Virginia Dare, primul copil englez născut în America. Primele luni ale coloniei au fost grele. Coloniștii duceau lipsă de provizii, relațiile cu triburile locale rămâneau tensionate, iar condițiile de viață erau neobișnuite și aspre. Atunci, coloniștii l-au rugat pe guvernatorul John White să se întoarcă în Anglia pentru provizii și ajutor. El a plecat toamna anului 1587, sperând să se întoarcă suficient de repede. Dar a început războiul Angliei cu Spania. Aproape toate navele erau necesare pentru apărarea țării, iar întoarcerea a trebuit amânată constant. Abia după 3 ani, în anul 1590, White a reușit să ajungă din nou pe insula Roanoke. Dar când expediția s-a apropiat de așezare, a devenit clar că colonia dispăruse. Casele erau goale, oamenii nicăieri. Nu s-au găsit nici corpuri, nici urme de luptă, nici semne de fugă pripită. Așezarea arăta de parcă locuitorii ar fi strâns liniștiți lucrurile și ar fi plecat. Singura indiciu a fost cuvântul Croatoan, tăiat pe un stâlp de lemn. Alte 3 litere, Croa, au fost găsite pe un copac din apropiere. Croatoan se numea o insulă vecină și una dintre triburile locale. Anterior, coloniștii au convenit că, dacă vor fi nevoiți să plece, vor lăsa un semn despre direcția lor. Iar dacă vor pleca sub amenințare sau violență, în apropiere ar trebui să apară o cruce. Dar crucea nu a fost nicăieri. Din cauza vremii nefavorabile și a lipsei de timp, White nu a reușit să plece pe insula Croatoan pentru o căutare completă. Expediția a fost nevoită să se întoarcă, iar soarta a peste 100 de oameni a rămas necunoscută. În timp, dispariția Roanoke a devenit una dintre cele mai cunoscute povești ale Americii timpurii. Dar dacă ne imaginăm această situație fără legende și romantism, ea pare deosebit de ciudată. Peste 100 de oameni au dispărut pur și simplu între pădure, ocean și continentul necunoscut. Fără scrisori, fără morminte, fără un răspuns final. Și astăzi știm despre soarta coloniei aproape la fel de mult cât știa John White când stătea printre casele goale ale așezării sale și încerca să înțeleagă unde dispăruseră toți oamenii. Femeia din Dune. Vara anului 1974, pe coasta Cape Cod, în statul Massachusetts, printre dunele de nisip, nu departe de Provincetown, a fost găsit corpul unei femei necunoscute. Locul era liniștit și aproape pustiu. Nisip, iarbă înaltă, vânt dinspre ocean și poteci pe care ocazional treceau turiștii. Femeia zăcea pe un prosop de plajă, alături se aflau blugi și o bentiță albastră.
nu avea documente, iar tot ce ar fi putut ajuta la stabilirea rapidă a identității sale părea să fi dispărut odată cu ultimele sale ore. Investigația s-a confruntat imediat cu o dificultate. Ucigașul probabil a făcut totul pentru ca femeia să fie imposibil de identificat. Îi lipseau mâinile, iar o parte din dinți fuseseră extrași. Aceasta a privat poliția de două principale metode de identificare: amprentele digitale și înregistrările stomatologice. Pe corp existau urme de violență gravă, dar în apropiere aproape nu au fost găsite obiecte care să poată spune cine era, de unde venea și cu cine fusese înainte de moarte. Ani de zile a fost numită pur și simplu femeia din Dune. Poliția a verificat listele persoanelor dispărute, a studiat declarațiile martorilor oculari, de mai multe ori a făcut reconstituiri faciale și a publicat noi imagini, sperând că cineva o va recunoaște după trăsături, vârstă, îmbrăcăminte sau locul descoperirii. Au apărut diverse versiuni, inclusiv o presupunere neobișnuită că o femeie asemănătoare ar fi putut fi extras în filmul Falci, filmat în apropiere în aceiași ani. Dar această versiune nu a primit niciodată dovezi. Abia după aproape jumătate de secol, această femeie a primit un nume. În anul 2022, ea a fost identificată ca Ruth Mary Terry. Născută în anul 1936, originară din Tennessee, în diverse perioade viața ei a fost legată de California, Massachusetts și Michigan. La momentul morții avea 37 de ani. Identitatea a fost stabilită cu ajutorul genealogiei genetice. Specialiștii au obținut profiluri ADN din rămășițe, au găsit potriviri printre rude îndepărtate, au construit arborele genealogic și au confirmat că necunoscuta din Dune este chiar Ruth. Mai târziu, ancheta a concluzionat că principalul suspect a fost soțul ei, Guy Rockwell Moldavin. Ei s-au căsătorit cu doar câteva luni înainte de dispariția ei. Moldavin a murit deja în anul 2002, așa că procesul nu a mai putut avea loc, iar multe întrebări au rămas fără un răspuns direct. De ce Ruth a ajuns pe Cape Cod? Ce s-a întâmplat în ultimele ei zile? Și de ce ucigașul a încercat atât de atent să-i șteargă identitatea? Semnalul wow! Pe 15 august, anul 1977, radiotelescopul Arecibo din statul Ohio a înregistrat un semnal radio neobișnuit din spațiu. A durat doar 72 de secunde, dar s-a dovedit atât de ciudat încât astronomul Jerry Ehman, examinând printarea datelor, l-a înconjurat cu un pix și a scris alături un singur cuvânt: wow! Astfel, acest semnal a intrat în istorie ca semnalul wow! A venit din direcția constelației Săgetător și a fost foarte îngust bandă, adică asemănător nu cu zgomotul cosmic obișnuit, ci cu ceva mai precis și direcționat. Tocmai astfel de semnale, teoretic, puteau interesa oamenii de știință care caută semne ale civilizațiilor extraterestre. A fost puternic, scurt și diferit de radiația de fond obișnuită, dar cel mai important, după aceea, nu s-a mai repetat niciodată. Oamenii de știință au încercat de multe ori să asculte din nou aceeași porțiune de cer, dar nu au găsit nimic asemănător. Au existat versiuni că ar fi putut fi un semnal de la o sursă terestră, o reflexie de la deșeuri spațiale, un proces natural necunoscut sau chiar o emisie de la o cometă. Dar nicio explicație nu a devenit definitivă. Semnalul a apărut odată, a lăsat o linie ordonată de cifre pe hârtie și a dispărut. Și în aceasta este ciudățenia sa principală. Dacă semnalul s-ar fi repetat, ar fi putut fi studiat, verificat, comparat, găsit sursa, dar a sunat ca o singură frază scurtă din adâncul spațiului pe care am reușit să o auzim, dar nu am putut-o înțelege. Ce a fost? Un vârf accidental, o eroare a aparatelor, un fenomen natural rar sau un mesaj îndepărtat al cuiva? Și dacă a fost într-adevăr un semnal dintr-o altă lume, de ce a spus doar un cuvânt și a tăcut pentru totdeauna? Grupul Dyatlov.
Una dintre cele mai cunoscute și tulburătoare mistere ale secolului al XX-lea s-a întâmplat iarna anului 1959 în Ural de Nord. Un grup de 9 turiști, sub conducerea lui Igor Dyatlov, a plecat într-un drumeție cu schiurile pe munții aspri din Ural și nu s-a mai întors viu. Mai târziu, salvatorii au găsit cortul lor pe panta muntelui Colat Siacl. Cel mai ciudat a fost că cortul era tăiat din interior, ca și cum oamenii ar fi încercat în panică să iasă afară cât mai repede posibil. L-au părăsit aproape fără haine, fără încălțăminte, în mijlocul nopții, pe frig și vânt puternic, și apoi au coborât pe pantă spre pădure. Tocmai detaliile au făcut această poveste atât de misterioasă. Plecarea din cort nu arăta ca o decizie obișnuită a turiștilor experimentați, ci ca o fugă bruscă. Înăuntru rămăseseră haine calde, încălțăminte, obiecte personale și echipament, fără de care în munții de iarnă este aproape imposibil să supraviețuiești. Urmele pe zăpadă arătau că oamenii au mers o vreme organizat, nu haotic, dar în același timp nimeni nu s-a întors după haine, deși cortul rămăsese relativ aproape. Aceasta este încă unul dintre cele mai ciudate momente. Ce anume ar fi putut determina un grup pregătit să părăsească singurul adăpost și să nu încerce să se întoarcă? Cadavrele au fost găsite treptat. 2 zăceau lângă un cedru, lângă urmele unui mic foc, ca și cum ar fi încercat să se încălzească. Câțiva au fost găsiți între cedru și cort, ca și cum ar fi încercat să se întoarcă, dar nu au ajuns. Mai târziu au fost descoperite și celelalte, într-un șanț sub un strat de zăpadă. Unele aveau traume interne grave, fracturi de coaste, leziuni ale craniului. În același timp, rănile externe erau mult mai puține decât ai fi așteptat la o asemenea forță de impact. Una dintre cele decedate îi lipsea limba, ceea ce a devenit unul dintre cele mai discutate și înfricoșătoare detalii ale cazului, deși aceasta ar fi putut fi legată de procese naturale după moarte. Au existat și alte ciudățenii. Pe hainele unor participanți s-au găsit urme de radioactivitate. Martorii oculari din acele săptămâni au raportat sfere luminoase neobișnuite pe cer deasupra Uraliilor. În documentele oficiale, cauza morții a fost formulată vag, ca acțiunea unei anumite forțe elementare, pe care turiștii nu au putut să o depășească. Mai târziu au apărut 10 de versiuni: o avalanșă, o placă de zăpadă, infrasunete, teste militare secrete, un conflict în cadrul grupului, atac de animale, eroare de traseu, panică provocată de un fenomen necunoscut și chiar intervenția unor forțe necunoscute. Dar un răspuns clar nu a fost găsit. Explozia de la Tunguska. În dimineața zilei de 30 iunie anul 1908, deasupra Siberiei s-a produs un eveniment care, până astăzi, rămâne unul dintre cele mai puternice și neobișnuite fenomene naturale din istoria modernă. Pe cer, deasupra regiunii râului Podkamennaya Tunguska, a apărut un obiect de foc strălucitor. Oamenii aflați la sute de kilometri au văzut o scânteie orbitoare, au auzit un tunet, au simțit o undă de șoc, iar în unele case au fost sparte geamuri și au căzut obiecte. Explozia a fost atât de puternică încât a doborât aproximativ 80 de milioane de copaci pe o suprafață uriașă de taiga. Pădurea a căzut în cercuri radiale, ca și cum o forță invizibilă ar fi lovit de sus și s-ar fi răspândit pe pământ în toate direcțiile. În același timp, ciudățenia principală a fost că la locul catastrofei nu s-a găsit un crater mare. Dacă un meteorit de piatră mare ar fi căzut pe pământ, ar fi trebuit să lase o pâlnie vizibilă, dar nu a fost. Expedițiile au ajuns în regiune abia după ani de zile. Locul era greu accesibil, mlaștină, taiga, lipsă de drumuri și distanțe uriașe. Cercetătorii au văzut copaci doborâți, trunchiuri carbonizate și urmele unei unde de șoc monstruoase, dar corpul meteoritului aproape nu a fost găsit. Aceasta a generat numeroase versiuni. Unii oameni de știință consideră că deasupra taigalei a explodat un asteroid de piatră.
Alții presupun că a fost o cometă formată din gheață și praf, de aceea s-a dezintegrat în atmosferă și aproape nu a lăsat fragmente solide. Mai târziu au apărut și idei mai neobișnuite. Explozia de gaz natural, un fenomen atmosferic rar, coliziunea cu o gaură neagră mică, antimateria și chiar prăbușirea unui aparat spațial necunoscut. Majoritatea acestor versiuni nu au dovezi serioase, dar lipsa craterului și a fragmentelor mari face povestea deosebit de atrăgătoare. Explozia de la Tunguska amintește cât de vulnerabilă este Pământul în fața spațiului. O energie enormă s-a eliberat deasupra unei taiga aproape nelocuite. Tocmai de aceea numărul victimelor, dacă au existat, s-a dovedit a fi minim. Dar dacă același obiect ar fi explodat deasupra unui oraș mare, istoria secolului al XX-lea ar fi putut începe cu totul altfel. Ce anume a intrat în atmosfera Pământului în acea dimineață? De ce nu a rămas un crater? Și câte astfel de corpuri se mișcă încă în întunericul spațiului, în timp ce noi nici măcar nu știm că odată ar putea să ne intersecteze orbita? Codexul Ranz. La începutul secolului al XIX-lea, în Ungaria a fost descoperit un manuscris vechi ciudat, care mai târziu a primit denumirea de Codex Ranz. La prima vedere, era o carte veche obișnuită, cu aproape 280 de pagini, text dens, numeroase ilustrații, scene cu oameni, soldați, simboluri religioase și arhitectură. Dar când cercetătorii au încercat să o citească, s-a dovedit că textul este scris într-un sistem de semne necunoscut. Codexul are peste 100 de simboluri diferite, mult mai multe decât un alfabet obișnuit. Ele merg în rânduri drepte, se repetă, formează combinații stabile, dar nu corespund niciunei scrieri cunoscute. Ilustrațiile complică și mai mult sarcina. Pe pagini se pot vedea cruci, semilune, scene de luptă, regi, preoți, orașe și episoade ritualice ciudate. Pare că cartea povestește o istorie, dar cheia ei s-a pierdut. Timp de 2 secole, codexul a fost încercat să fie descifrat de multe ori. Unii au crezut că este scris în limba veche maghiară, alții au căutat în el rădăcini indiene, românești, slave sau din Orientul apropiat. Au existat versiuni că este un text religios, o cronică a războaielor, un evanghel secret sau o falsificare iscusită, dar nicio descifrare nu a devenit unanim acceptată. Cel mai ciudat la Codexul Ranz este integritatea sa. Nu arată ca un set aleatoriu. Textul este scris îngrijit, consecvent, pe sute de pagini cu structură repetitivă. Dacă este o mistificare, atunci este incredibil de laborioasă. Dacă este o limbă sau un cifru real, atunci nu se știe cine l-a folosit și de ce nu au rămas aproape alte urme din el. Dispariția marinarilor navei Sfântul Pavel. În anul 1741, nava rusă Sfântul Pavel, sub comanda lui Alexei Kirikov, s-a apropiat de coastele Americii de Nord în zona actualei Alaska. Aceasta făcea parte din Marea Expediție Polară, un proiect de cercetare imens al Imperiului Rus, care trebuia să clarifice conturul ținuturilor nordice, să găsească noi rute și să înțeleagă cum sunt legate Asia și America. După un lung voiaj, echipajul avea nevoie de apă proaspătă, un loc de acostare sigur și informații despre linia de coastă. Dar apropierea de uscat s-a dovedit dificilă. Stânci, ceață, valuri și adâncimi necunoscute făceau manevra periculoasă. Atunci pe țărm a fost trimisă o barcă cu 10 marinari. Aceștia trebuiau să examineze terenul, să găsească apă și să se întoarcă la navă. Barca a dispărut după stânci. La început aceasta nu a părut alarmantă. Marinarii puteau căuta un loc convenabil pentru debarcare, să evite zone periculoase sau să aștepte să se risipească ceața. Dar au trecut orele, apoi zilele, iar oamenii nu s-au întors. De pe navă se observa atent țărmul, încercând să zărească mișcare, o barcă sau măcar un semn.
Într-un moment anume, pe uscat s-a observat un foc. Acesta putea fi un semnal de la primul grup. Și atunci, Chirikov a luat decizia de a trimite o a doua barcă, deja cu 5 marinari, pentru a-i ajuta pe cei care, posibil, s-au trezit izolați de navă. Dar și a doua barcă a dispărut. Acum, pe țărmul necunoscut, se aflau deja 15 oameni și niciunul dintre ei nu a mai dat un semn de viață. Sfântul Pavel nu a putut să se apropie mai mult. Apele de coastă erau prost studiate. Nava risca să eșueze pe stânci sau să se spargă de țărm, iar pierderea navei în sine ar fi însemnat moartea întregii expediții. Echipajul a așteptat, sperând să vadă bărcile care se întorc, fum de la un foc, oameni pe țărm sau orice semn care ar explica ce s-a întâmplat. Dar niciun răspuns clar nu a fost primit. Rezervele de apă și hrană de pe navă se apropiau de sfârșit, iar așteptarea la nesfârșit era imposibilă. În cele din urmă, Sfântul Pavel a fost nevoit să plece înapoi. Ce s-a întâmplat cu cei 15 marinari nu s-a putut stabili niciodată. Posibil, bărcile s-au spart de stânci nereușind să reziste valurilor. Posibil, oamenii au debarcat, dar nu au putut să se întoarcă din cauza vremii, a curenților sau a liniei de coastă complexe. Există o versiune că ar fi putut intra în contact cu localnicii. Și există și o altă presupunere. O parte dintre marinari ar fi putut supraviețui, să rămână în Alaska și să se integreze treptat în populația indigenă. Mai târziu, negustorii ruși povesteau că au întâlnit printre localnici oameni cu pielea deschisă și păr blond. Aceste mărturii nu au devenit dovezi, dar arată de ce povestea nu a dispărut din memoria cercetătorilor. În secolul al X-lea, o zi de mers, ceață densă, o barcă stricată sau o decizie greșită puteau să-l separe pe un om pentru totdeauna de viața sa anterioară. Atunci nu exista încă comunicare, servicii de salvare, hărți precise și posibilitatea de a te întoarce rapid după dispăruți. Un om putea să iasă pe țărm ca membru al unei expediții, iar după câteva ore să se trezească singur în fața unui continent imens și necunoscut. Câte destine omenești în acele vremuri au dispărut exact așa, fără morminte, fără scrisori, fără ultime cuvinte, pur și simplu pentru că lumea era prea mare, iar omul în ea prea mic. Chiar și astăzi, în era sateliților, internetului și a laboratoarelor științifice uriașe, omenirea este încă înconjurată de mistere la care nu există un răspuns definitiv. Anumite enigme, posibil într-o zi, vor fi dezlegate, iar altele vor rămâne pentru totdeauna doar povești liniștite printre oceane, deșerturi, arhive vechi și cerul înstelat. Mulțumesc că ați petrecut această seară alături de mine, fie ca această noapte să fie liniștită, caldă și plină de vise frumoase. Noapte bună!